Mai salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Nu chiar noul videoclip, dar este. Astăzi o să vă arăt niște setări de voi picker, deagle și asta e și pentru SG-ul și pentru răitoare. Am puțin la și pentru MP. Prima oară pentru SG, pentru MP-ul și părăitoare. Puneți ăsta de 52. Ăsta îl puneți așa de 78. Da? Și ăsta de 57. 76 ăsta. Stai așa să văd. E bun așa. 77 și 81. Vă las aici 3 minute. Număr 3, 2, 1 și... Deci, what the fuck, levitează omul acolo. Bine, eu nu sunt... Da, vedeți? Acum setările pentru voi picker. Da, și am uitat să vă zic, nu uitați să dați un like acolo. Ăsta de 100, ăsta îl puneți pe 0, 100, ăsta 99, dacă mi iese și mie e bun. Bă, frate, nu vreau. Stai mă, ca să-l dăm așa. Aoleu! Încață-și gura ta! De 99, ăsta îl puneți de... Bine, e de 84 și ăsta îl puneți de 91. Vedeți? Să încarc. Și acum setările de deagle, frate. Alea de SG sunt și pentru păritoare și pentru MP-ul. Asta o lăsați de 100, asta o lăsați de 0. Așa. Da, de 58. Asta 70. Da, la 51. Și 71, ok? Da, și nu uitați ca să vă puneți acestea setări care sunt cel mai bune. Și acestea pentru sunet. Și nu, și aici așa. Uite, vă pun aici așa. Aștept. Da, și să dați un like și un subscribe, cred că am zis, nu știu. Și să dați un like și să vă abonați, vă rog eu frumos. Să fac și eu vreo 2 următorii, 3 pe vreo 20-30 de următori pe acolo așa. Așa. Acum la ăsta. Și aici, că nu v-am spotat. Și uitați, astea. Ăsta îl puneți de 74 și nu contează cât de luminos este. Eu l-am pus de 74 așa. Ăsta 53. Doar trăgaciul îl puneți și asta. Ok? Așa. Și nu știu, hai să intrăm într-un meci, să facem și noi vreo 2 kill-uri. Și, nu știu, opresc filmarea, că... Sau nu? Oh my god! Nu, o să mor! Cam lag! Avea viața mea 1 HP! Hai viața mea, ieși! Nu vrea să iasă.
Bă, dar ce se întâmplă cu oamenii aceștia? Da. Deci am făcut și noi vreo 2-3 kill-uri. Nu știu, și ce să vă zic. Dar cum levitează omul acesta? What the fuck? Oare pot să-l omor? Mi-am dat un cap. What? A, deci eu pot să-l fac să leviteze. Da, am uitat să vă arăt asta, am uitat. Uitați. Vă puneți numai așa. Și bum. Ia uitați. Uitați. Setările sunt acestea. Dar doar un om trebuie să fie. Fără nicio problemă. Ceau, bă!